Îmi spuneți că mai aveți în momentul ăsta două campanii pe zona de, nu pe zona de sănătate, dar pe zona socială. Da, și acum vă povesteam, mă pasionează folosirea, implicarea tehnologiei în rezolvarea problemelor sociale. Și am plecat Asociația Freedom Smile de la o poveste tristă cu copiii rămași fără părinții aproape plecați în străinătate. Și am început să strângem calculatoare, să le donăm la școlile din mediul rural, într-un zad din Vaslui, prima dată. Și după aia am încercat să automatizez acest proces și am construit site-ul togetherforedu.ro, prin care cei care vor să doneze calculatoare, și nu numai calculatoare, echipamente IT, telefoane, imprimante, către școli sau grădinițe sau biblioteci din mediul rural, o pot face, se înscriu acolo. În același timp și școlile sau grădinițele, bibliotecile din mediul rural se pot înscrie și site-ul face legătura după poziția geografică și dirigează compania respectivă către școală să ia legătura și să le doneze acolo. În același timp căutăm voluntari care să țină lecții de informatică, introducere de informatică la acele școli. Și e din ce în ce mai greu, pentru că cei care știu informatică au joburi bune și le ocupă și weekendul, ori noi mai mult în weekenduri și în vacanțe mergem. Deci odată proiectul Together cu calculatoare pentru școlile de la sat și al doilea proiect pe care l-am făcut se cheamă proiectul avertizez.ro, prin care persoanele care au deodată un conflict cu autorități ale statului pot să acceseze asistență juridică, avocați pro bono sau cu costuri mai mici, aflați în zona respectivă. Ideea mi-a venit de la celebru băiat cu plăcuțele suedeze, care într-o sâmbătă dimineață s-a trezit arestat din mașină și dus la poliție împreună copilul lui, fără avocat, fără să-l apere nimeni din punct de vedere juridic. Și se întâmplă multe cazuri din astea, la nivel mic, la primării, la se cere șpagă, la poliție, la omul deodată, mai ales în weekenduri, în seara, se trezește în fața unui flagrant, unei ilegalități sau unui abuz și nu știe pe cine să întrebe, cine să-l apere, unde să se adreseze ca să nu-și petreacă noaptea în arest sau să nu fie să nu-i fie încălcate drepturile și libertățile fundamentale. Multe țări din vest există avocați pro bono și linii hotline deschise non-stop, unde oamenii pot să ceară asistență juridică și vine un avocat să-i ajute. În România, din câte am observat, nu exista și am făcut această aplicație și site-ul avertizez.ro, pe care o să încercăm să-l promovăm mai mult în decembrie și ianuarie împreună cu ziariști din țară. Este un proiect făcut cu o finanțare de la Fondul pentru Democrație și Ambasada Americană și tot la fel cu muncă pro bono. Fascinant să vezi câte poate rezolva tehnologia modernă, dar tehnologia nu funcționează singură, trebuie ca și oamenii să se dorească să o folosească pentru binele lor. Aș mai avea de povestit un pic despre comunitățile românești din străinătate, unde lucrând foarte mult prin Norvegia, Olanda, Luxemburg, Belgia în ultimii ani,
am întâlnit asociații și comunități românești numeroase și care au și copii acolo lângă ei și mulți dintre ei ar dori să se implice mai mult în rezolvarea problemelor din țară. Și am organizat împreună cu ei întâlniri cu scriitori români. Seria de evenimente se numește Scriitori despre România, în care editura, iar nu-i spun numele că-i Gaudeamus acum și fac publicitate, au donat cărți. Scriitori mari ca Dan Lungu, Radu Aldulescu, Cătălin Dorean Florescu, Radu Vancu, Doina Rusti, Mircea Cărtărescu, Liliana Corob, ca nici nu-i mai țin minte, s-au fost peste 30. S-au întâlnit cu românii din străinătate și împreună am încercat prin comunitățile române din străinătate să facem câte ceva și pentru satele românești, în special pe sănătate și pe educație. Și multe din donațiile astea ce au venit acum pentru Stop Rujeolă sunt de la românii care trăiesc în aceste comunități, în Bruxelles, Paris, Londra, Madrid, Barcelona, Milano, Luxemburg, Basel, orașe prin care am făcut această serie de întâlniri. Și e fascinant când vezi că vin 400 de oameni la o întâlnire sâmbătă la Paris să vadă trei scriitori, când în Piața Victoriei, de exemplu, în ziua când a fost celebru raport al Parlamentului European împotriva guvernului României, s-au adunat de-abia 40-50 de oameni. Sunt mult mai implicați românii din străinătate și simt mai intens problemele țării. Poate și pentru faptul că ei trimit bani de acolo și îi doare când acei bani sunt furați sau sunt tâlhăriți prin diferite metode politicianiste. De câți ani lucrați în afară și când ați decis să vă implicați, de când există ONG-ul? Când ați decis să... Da. Ultimul job pe care l-am avut în țară a fost la Televiziunea Română. Atunci am făcut o aplicație pentru prima aplicație prin care se vedea exista încă TVR News pe telefoane mobile și a fost 2010-2011. Suntem în 2018, de 7 ani. Și ONG-ul tot de 7 ani există, că atunci când am plecat s-a întâmplat tragedia prin satul din Vaslui și am început, dar există la modul înregistrat legal, așa, cu activități mai multe. În ultimii 3-4 ani am intensificat, aplicând la granturi, inițiem campanii cum e aceasta Stop Rujeolă, cerând ajutorul companiilor și oamenilor să se implice mai mult, întrucât am și văzut o deteriorare a discursului în spațiu public, în special la nivel guvernamental, administrativ și politic, dar și se vede în momentul în care aterizezi pe otopeni că românii de lucrează în străinătate sunt din ce în ce mai dezamăgiți când ajung și văd că nimic nu s-a schimbat și că este din ce în ce mai rău, nu s-a mai făcut niciun kilometru de autostradă, spitalele sunt la fel, educația are același ministru de acum din preistoric. Ce să... E trist, dacă nu, cum se spune, e de plâns, dacă n-ar fi de râs, dacă n-ar fi de plâns, sau cum se spune.